jucăm un meci de Brawlhalla, jucăm cu brawlerul ăsta, cred că sunt la rank, ba, dacă știu unde sunt. Numai un meci asta ne permite timpul momentan, hai că da. Bă, m-a dat de 3 ori cu omul ăsta Magico Eggy. Am mai făcut niște filmări, dar să mor eu că s-au stricat efectiv. Au ieșit nașpa sau nu știu cum să explic, dar în fine. Ok. Mamă, da, exact același om, frate, care joacă cu Val în și nu știu ce face brawlerul ăsta, că nu cu nimic interesant cu el. Și după 6, by the way, după 6 luni mă joc Brawlhalla. Opa, wow, mamă, bă, ce e bun, bă, ce bun e brawlerul. Opa, hai, bă. Bă, e bun. Dar cum naiba de mă dă cu același player? What the fuck? Ce... Ia, da, tot îl fac. Gen, până acolo am făcut, dar dacă mi-au acum bătaie de la ăsta. What the fuck, frate, dar n-apuc că el nu spamează cu pumnii ăia handicapați. Mă, stai dracu cu minte. Bă, tu înțelegi? Du-te dracu. Hai, așa, mai drept. Hai, marș. Hai, sifon. Bă! Dă-te dracu, hai sifon. Marș. Mamă, am avut acolo ping 2000. Ești nebun? Ce dracu să-i faci, bă? Na, omul ăsta stă efectiv nemișcat și nu face nimica. Numai spamează pe acolo. Ia fii atent. Poc, ia tot acolo un pume în muie. Da, dă-l în p***a mea. Hai să vedem. Hai să vedem, îl facem. Dacă mă face omul ăsta și-mi bag în ping-ul p***ii. Că am un ping de... Hai, GG. Player 2 wins.